Mergem. Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou segment de podcast UniHack. Astăzi am alături de mine pe Alina Suciu, expert investiții BRD, și pe Nicola Carabanciov, Regional Manager BRD. Ciao, cum sunteți? Bună ziua! Da? Mulțumim de invitație. Mulțumim că ați venit. Astăzi voiam să încep podcastul așa un pic mai bine. Întotdeauna, de când am crescut, mi s-a zis că banii sunt subiect tabu, că n-ar trebui să vorbesc nici cu prietenii despre cât câștig la lucru sau despre ce am în contul de investiții. Cum vedeți această problemă? Este încă validă? Dacă câștigi bani la loto, e bine să nu La vorbești cu lucru. prieteni. Eu am înțeles la Și loto. la loto, dacă am o sumă imensă în cont. La lucru, transparența salarială, nu știu dacă voi știți, dar Slovacia a fost al 10-a țară din Europa care a adaptat transparența salarială. Deci e un aspect care s-ar putea să vină și peste România în poate de curând, în care salariile sunt vizibile la nivelul oricărui. Și atunci nu e un lucru pe care să spunem în trecut să nu povestim despre el și s-ar putea să fie un lucru benefic, pentru că pentru un tânăr, pentru un student, ca să investească mai mult în educația lui, în formarea lui profesională sau să știe unde poate să atingă. Pentru un student care, să spunem, anul 3, la calculatoare, poate să se gândească că un salariu de 1500 de euro, să spun, RON, echivalent RON, este un salariu bun sau vrea mai mult. Și atunci, în funcție de asta, se știe la ce să se aștepte din piață. Ofertele salariale sunt diverse și atunci poate că e un lucru bun să povestim sau nu despre salarii. Momentan încă este un subiect tabu printre și tineri și adulți. Dar exact cum a spus și Nicola, așa este. Ar trebui să trecem la următorul pas. De ce credeți că școala nu ne pregătește, nu investește în educația financiară? N-aș vrea să intru într-o dezbatere politică, că am avut cât 30 de miniștri ai educației în ultimii 30 de ani. Și atunci te întreb dacă tu ești proprietarul unei case sau și eu schimbă, de fapt ești proprietarul total, se schimbă proprietarul, oare casa va fi zugrăvită sau va fi întreținută? Poate că așa și educația a fost poate în unele zone a fost privilegiată, s-a investit mai mult sau în altele s-a investit prea puțin. A fost un proiect politic, România educată. Poate că studenții căruia ne adresăm astăzi și mulțumim încă o dată pentru invitație, vor spune, fac parte din această Românie educată sau nu. Eu cred că foarte mult contează, de fapt, în educație ceea ce vrei tu să faci. Profesorii pot să-ți transfere niște cunoștințe într-o anumită măsură, într-o anumită limită. Dacă tu nu ești interesat mai mult decât de telefon sau de aplicații și stai toată ziua butonezi în clasă, n-ai cum să absorbi nicio informație. Și atunci se întâmplă să dăm vina pe ceilalți când ar trebui să dăm vina pe ceilalți. Nu știu. Aici educația ar trebui să fie un factor mai determinant pentru tineri să-i ajute, adică cunoștințele care se transferă în școli să fie să-i ajute mai mult să înțeleagă care e viitorul lor. Educația financiară ar trebui să înceapă de acasă, ca și cum e spălatul pe dinți la început. Poate copilul strâmbă din nas, nu-i place o dată, de 2 ori, ulterior devine o rutină și cumva îi ajută foarte mult. Și legat de școli, am observat că a început să se introducă această materie, cel puțin în partea gimnazială, și pe lângă faptul că există acest nou proiect, mai sunt și băncile care vin alături de ei și încearcă să țină tot felul de cursuri legate de educația financiară. Asta voiam să întreb. Credeți că și băncile ar trebui să-și facă partea asta de, ok, hai să ne educăm viitorii cumpărători? Educația, răspund eu, Alina, completezi, fiecare instituție, o
bancă sau orice altă instituție din România ar trebui să-și aducă aportul acesta. Pentru că e un aspect, acum câțiva zeci de ani, era azi la un leu la cec de pui, mâine el va face pui. Era o reclamă foarte interesantă. Astăzi produsele și deschiderea către piețele de capital este total diferită. Adică un tânăr, un copil și cea mai bună întrebare pe care ar putea să o adreseze, că zicea Alina, de educația financiară în cadrul de pornită de mic, de la o vârstă cât mai fragedă. Unde e alocația mea? În ce e investită ea? Și atunci, dacă există produse din acest gen definite pe termen limitat, unde poți să investești pe 10 ani sau 20 de ani și care îți asigură un randament foarte bun. Copilul nu înțelege. Copilul ce poate să înțeleagă este că alocația lui poate să însemne un laptop, un televizor extra performant sau o mașină chiar. Depinde de cât de mult. Bunicii pot să depună. Întotdeauna bunicul este, sau bunica este cea care transmite grija asta față de bani către nepoți, nepoate. Eu cred că acolo e un transfer ei au văzut mai multe, au trecut mai multe și atunci spun ok, hai să-l învăț să economisească. De cheltuim putem să cheltuim cât vrem. De fapt, cât ai. Dacă vrei mai mult, vii la bancă și iei un credit și pe alt cheltuim. Vrei mai mult? Până se oprește gradul de îndatorare. Și atunci asta e o protecție, să spui așa. Ce nu putem opri astăzi e avalanșa asta care apare la tineri, jocurile de noroc. Observ că asta e o problemă care poate are și nu poate doar un mecanism. Ține și de educație, trebuie evitate mai mult. Și cum vedeți diferența aceasta între a avea efectiv bani și a ști să-i gestionezi? E ca și cum ai spune, ai note de 10 și nu reușești să obții postul ăla pe care ți-l dorești. A avea bani este una și vine ca urmare a unor cunoștințe sau poate a unei moșteniri, a unei vânzări, așa mai departe, că banii nu pică din cer, banii sunt munciți, ceea ce trebuie să înțelegem asta cu toții, că toată lumea își dorește să fie influencer. Astăzi e o adevărată modă să fii influencer și în funcție de like-uri să primești bani, dar trebuie să muncești și pentru like-urile alea, adică nu e doar că ai făcut un video și gata, dintr-o dată ai. Banii sunt munciți și atunci, dacă ne uităm ce poți să faci cu ei, cum să investești, este să alegi sfaturile cele mai bune. Cum uite, Alina e expert de investiții și o las pe ea. Are diverse sfaturi. Când ai bani, ce să faci cu ei? Depinde de profilul fiecărui client, pentru că sunt clienți care poate sunt conservatori și nu doresc să investească în produse în care au un anumit risc, dar și un randament peste inflație. Și atunci pentru clienții aceștia sunt diverse produse, de la depozite bancare, conturi de economii, titluri de stat, fonduri de investiții care investesc 100% în instrumente cu venit fix. Ulterior, mai sunt clienții care sunt încadrați pe zona de moderat, care au un orizont de timp mai îndelungat. Acolo, automat, clienții fac o diversificare, ceea ce și este foarte important cumva să avem și acces la cei bănuți pe termen scurt, dar mai este și partea în care trebuie să-ți ofere un randament, o dobândă peste inflație. Și mai sunt clienții care le place riscul sau au orizont foarte lung și investesc tot ce înseamnă, de la acțiuni, bursă, ETF-uri, piața românească, piața internațională, fonduri de investiții și așa mai departe. Sunt multe instrumente. Din păcate, poate românul care este trecut de o anumită vârstă, cei care sunt trecuți de 50-60 de ani, nu sunt foarte obișnuiți decât cu partea de depozite. Și cumva sunt niște produse noi care nu le cunosc și e teama de a investi. Poate la fel și pentru tineri. De-aia e foarte important să discută cu un consilier bancar astfel încât să cunoască cât mai bine aceste produse. Ai menționat mai devreme un cont de economii? Poți să ne povestești pe scurt ce este un cont de economii? Păi, în primul rând, haideți să începem de la cont curent. Contul curent,
Cred că orice student în ziua de astăzi îl ajută în tot ce înseamnă operațiuni instant, pentru că majoritatea băncilor sunt acum, cel puțin pe partea de lei, sunt în acest sistem de plăți instant. Îl folosești pentru plata unei chirii, îl folosești pentru tot ce înseamnă cont curent, de a încasa bani, de a împărți cheltuieli împreună cu colegii lui cu care locuiesc, de a primi bani de la părinți, de a încasa bursă, de a încasa poate pentru mijloacele de transport și așa mai departe. Contul de economii funcționează ca și un cont curent, doar că primești și o dobândă. Și ce-i fain, contul curent de obicei nu prea are dobândă, este de obicei zero. Contul de economii, orice sumă care o ai acolo investită, îți dă un profit. Și pentru studenți, chiar la BRD avem un cont foarte, foarte fain de economii, cu o dobândă de 3,5%, care funcționează de fapt ca un cont curent. Și cum funcționează, de fapt, plata asta în rate, cu și fără dobândă? E un alt produs. E un alt produs, da. Când te referi la plată rate, deja te referi la un credit. Un card de cumpărături. Adică un card de cumpărături. Și atunci, produsele din sistemul bancar sau financiar, că există și instituții de credit care oferă acest gen de să-ți cumperi un produs de la un distribuitor de electrice, de exemplu, sau ceva, cu plată în rate. Există cu plată în rate cu dobândă zero. Aia înseamnă că tu plătești integral doar suma trasă de pe card. Dau un exemplu. Televizorul sau laptop, 3.000 de lei, îl plătești în 6 rate sau în 12 rate sau în 24 de rate, doar 3.000 de lei. Adică împarți 3.000 de lei la 6 sau 3.000 de lei la 12 sau la 24. Depinde de magazin sau depinde de că e online sau că este fizic, sistemul pe care îl au ei pentru client. Și depinde de la fiecare magazin sau și atunci depinde și de bancă, adică unele bănci. Și asta înseamnă că studentul își poate lua cu plată în rate cu dobândă zero un produs. Există și cu plată în rate cu dobânda pieței, deci este absolut o opțiune. Da. Foarte multă lume se uită spre acest gen de, să spunem, magazine online sau fizice care oferă astfel de produse și acolo cumva este și că acum urmează Black Friday și ne apropiem, imediat vine și studenții clar o să cumpere. Sunt sigur multe echipamente din aceste device-uri care vor fi clar pentru ei o prioritate să achiziționeze pe o perioadă mai lungă și fără plata dobânzi, adică cu plata integrală cu dobândă zero. Produse din acestea și noi, banca BRD are și în prezent o campanie care se derulează la noi în prezent cu 24 de rate, adică orice produs pe care, de exemplu, ai luat un credit sau un card de credit și tu n-ai avut posibilitatea asta să-l finanțezi fără cu dobândă zero, putem să-l refinanțăm și să devii clientul băncii, dacă nu ești cumva, și acel credit să-ți ajungă cu plata cu dobândă curată, cu dobândă zero. E un instrument să spunem, nu atât în care să-ți aducă, pentru că orice tranzacție, până la urmă, trebuie să genereze un profit. Asta e ideea de capitalism în care vinzi ceva, trebuie să o vinzi cu profit, nu o să vinzi în pierdere, trebuie să câștigi un leu sau ceva. Asta e un produs, să spunem, numit cârlig, în care, ok, de aceea nu e un produs non-stop alocat, adică nu-l găsești tot timpul pe piața bancară. Sunt diferențe și de aici, cumva, ce spunea și Alina mai devreme, recomandarea este că atunci când unul dintre studenții care o urmărește sau orice persoană fizică care ne urmărește astăzi, este să întrebe. Adică să nu-i fie rușine. Cred cumva românul mai are această teamă, rușine de a întreba. Ok, întreb, nu mi se răspunde, mai întreb altcineva. Mai bine întreb și te clarifici decât să iei ceva și nu știi. Asta ca și cum ai vedea,
Vezi o mașină, îți place, dar nu te uiți, nu verifici kilometri, nu te duci la un serviciu să întrebi că ea de fapt nu are 80.000 cum apare acolo pe bord, care are 180.000, nu-ți dai seama. Adică riști să fii păcălit cumva și e în detrimentul persoanei care achiziționează orice produs să nu întrebe. Adică credem noi consilierea asta la nivel că este vorba de sistemul bancar sau de orice, cred că trebuie să o învățăm mai bine noi românii. Nu că ne lipsește, dar românul se pricepe la toate, la fotbal, la sport, la handbal, la orice, dacă îl întreb, și la politică, și la bani, și ignorăm. Nu zic că nu știe, adică nu spun că nu avem această cultură, e foarte bună, dar pe de altă parte mai cere opinia, în medicină se spune second opinion. Ți-a spus un doctor că ești bolnav de ceva, du-te, întreabă și pe altul, că poate a greșit. Poate a fost neatent sau poate că s-a bazat pe o simplă vizualizare a unei radiografii sau ceva și e cu un semn de întrebare. Și în clipa aia omul are un atac de panică când aude un diagnostic din ăsta și stai că și zice, domnule, trebuie să mă opereze, îl operez și el n-avea nimic. Glumesc, dar se poate întâmpla, de aceea e foarte important deschiderea oamenilor, iar noi ca și bancă, ca și structură, politica noastră sau strategia noastră ca și bancă comercială este să oferim cea mai bună consultanță, cel mai bun produs. Câteodată nu poți să spui ai cel mai bun. Ăsta cu cel mai bun poți să spui că astăzi ești cel mai bun în matematică, în calculatoare, în informatică, în drept, dar a doua zi vine altcineva. Nu e să fii cel mai bun, adică nu, să ai cea mai bună soluție sau cel mai bun sfat, cea mai bună recomandare. Recomand cumva, noi asta investim în colegii noștri la nivelul agențiilor, unităților BRD, să oferim cea mai bună consultanță. Și atunci clientul decide că te alege pe tine sau alege o altă variantă, ok. Și tu când ai ales Timișoara, pentru care criteriul le-ai ales? Ai întrebat, nu ai zis doar Vierna așa la Timișoara, nu? Da, am întrebat și am ajuns aici. Dar te-ai clarificat, nu ai zis, am pus pe hartă, am închis ochii și am dat la... și am tras la am ajuns acolo, da. Era și un pic mai în stânga, n-aveam cum să dau chiar chiar în stânga. Ajunge la Seged. Ok, trăim în era digitalizării și studenții sunt mereu în partea asta de digital online. Cât de mult credeți că s-a digitalizat banking-ul în ultimii 10 ani? Foarte mult. Foarte mult? Foarte mult. Deci, poate te gândești, când ți-ai luat tu primul produs bancar? 16 ani? La 16 ani. Acum, 4 ani. Acum 4 ani. Gândește-te dacă spui acum 10 ani, ca să-ți iei un card e-6, cum avem noi cu aceste beneficii pentru studenți sau un internet banking, era destul de complicat. Astăzi, orice, de la subscriere de fonduri de investiții, de la a accesa un credit online, de a-ți deschide un cont, de a face o plată, de a-ți seta plata în rate cu cardul de credit, totul este digital. Adică digitalul preia interfața, dar nu-ți poate da sfaturile. Adică zona asta, tocmai de aceea cumva ce menționam mai devreme, zona de consiliere din partea colegilor manageri de clientelă, este decisivă. Adică te uiți la un credit, de exemplu, un credit imobiliar. Dau un exemplu. Și nu înțelegi, adică poți și acela să-l aplici, să vezi pe online, să te uiți la el dar ca să înțelegi structura, ce documente, cum ce documente de autorizație de construcții, ce ai nevoie, trebuie să discuți cu un consilier de clientelă. Care e cea mai bună soluție când construiești?
Deci e nevoie de consiliere aici. Deci digitalul e un mare beneficiu pentru toți și pentru studenți, că ok, nu mai e nevoie să vină până la bancă, pot să-și facă operațiunile online. Dar atunci când vor să decidă un produs, mai, să spunem, cu un grad de risc pe profilul lui, atunci trebuie să discute cu cineva. Cum spuneam de fonduri de investiții, ce spunea la economisire mai devreme, profilul poate că tu vrei să economisești într-un ritm mai, să spunem, ai același ritm ca și ceilalți, dar ai un profil de risc, vrei mai mulți bani să obții. Și atunci ești și riscul mai mare. Adică investești doar în acțiuni care au un risc de volatilitate. Astăzi acțiunea e sus, să spunem, firmele cu inteligență artificială astăzi cresc, dar se vorbește deja în piață, se aude că ar fi unele dintre ele supraevaluate, ceea ce înseamnă că poate să fie o cădere bruscă. Și atunci, dacă nu ai această experiență și vrei doar pe digital, te poți trezi că ți-ai pus întreaga ta economie de 3, 4, 5 ani de zile în niște acțiuni care în scurt timp cad. Și atunci, ok, noi avem acest principiu al diversificării. Nu pune toate investițiile tale într-un singur produs. Hai să alegem mai bine fondul de investiții sau fondurile de investiții care se te potrivesc. Digitalul ajută, dar nu poate substitui deciziei. Adică e ca și cum ai spune, mergi pe pilot automat cu mașina, că digital asta înseamnă și astăzi, nu? Conducerea asta a pilotului automat, dar poate să și frâneze, dar ok. Era o anecdotă frumoasă pe vremuri că zicea IT-istul, zicea, domnule, softul meu e foarte bun, uite, permite să frâneze orice, la care alt inginer care făcea electronică zicea, da, domnule, da, eu la mine era și mai bine, îl ieșea și mai bine. Și cum? Păi zice, la mine dacă trebuia să frânez, punea și întrebarea, vrei să frânezi? Adică nu mai ajungea să frâneze, era și ca și, cum să spun, s-ar fi accidentat. Ideea în sine este valabilă digitalul până la un punct. Cred că asta ar trebui să rețină studentul. Adică nu să pună doar încredere oarbă, doar digital. Să stea de vorbă. Insist pe chestia asta de consiliere. Nu contează de la cine, dar să ceară sfatul. Nu suntem obișnuiți. Noi, ca oameni, părerea altuia o acceptăm mai complicat, mai greu. E ca și cum ți-a spune, mâine freza ta nu e bună. Și zici, bă, dar stai că mie îmi place. Da, și mie îmi place. Da? Poate că ți-ar sta mai bine și atunci asta este întreb, o fi adevărat sau nu fi adevărat. În zona asta de decizii, în zona de produse bancare sau așa, trebuie să te gândești, nu doar acționezi de la impuls. Așa te trezești că investești în ETF-uri sau în un produs din ăsta digital de pe o platformă de tranzacționare online și ți-ai pierdut banii. Și vine să plângă după aceea că de ce a făcut-o. Că el a citit pe online și a văzut. Nu e doar, adică informarea fiecăruia, studentului, cum e publicul țintă de în acest hackathon pe care povestim astăzi, este să fie cât mai bine informat. Și în plus, în piață sunt foarte multe produse. Cumva ar trebui ca să știe ce se potrivește pentru el. De exemplu, la carduri. Avem carduri de toate pentru toți clienții pieței. Da. De exemplu, cardul ISIC este cel potrivit pentru student. De ce? Pentru că are 140.000 de comercianți care oferă reduceri. Celelalte carduri nu au această ofertă, acea legitimație. Avem conturile de economii clasice, dobânda este mult mai mică. Pentru student avem mai mare. Avem economisirea direct la plata cu cardul. Poate să economisească prin diverse forme, rotunjire, procent și așa mai departe. Și foarte multe produse destinate studenților. Poate vrea să ia un credit. Nu orice student se gândește ce tip de credit. Credit de nevoi personale. Nu. Sunt credite pentru studenți speciale. Și atunci e mult mai ok să aibă o discuție cu un consilier, pentru că acel consilier cunoaște toată gama și cumva poate să-i explice persoanei din față ce îi se potrivește, să-i spună ce avantaje și dezavantaje găsește la fiecare produs.
Și ce v-ar plăcea ca tinerii să învețe, pe lângă ce am vorbit până acum? Ce ar trebui ei să învețe despre investiții și despre banking în viitor? Să fie deschiși. Atât. Să aibă curaj să aplice din noile, să spunem așa, instrumente de economisire. Cred că curajul. Nu știu dacă... Cred că e o emisiune extrem de auzită, emisiunea domnului Iancu Guda, care vorbește despre diversificare, despre economii, despre modul în care se pot vedea lucrurile. Ăsta e un bun exemplu dacă Banii în mișcare are și o aplicație. E un lucru care poate să deschidă mintea. Adică noi poate acum 20 de ani, uite, vorbesc despre mine acum, dacă acum 20 de ani aș fi investit în anumite fonduri de investiții care și atunci erau prezente, astăzi poate discutam și eu că sunt un multimilionar. Așa, n-am făcut decizia asta. Dacă stai să te gândești că economisești în fiecare lună să pui deoparte 100 de euro sau 500 de lei, 300 de lei, matematica compusă îți arată că ajungi la niște câștiguri fabuloase dacă ai pus banii să lucreze pentru tine într-un fond de investiții. Adică nu ne putem închipui unde putem ajunge. Și atunci, întrebarea pentru studenți, cred că ar fi ce sumă aș putea să renunț eu astăzi, că e 100 de lei, că e 200 de lei, ca să pun în viitorul meu. Cum să spun, aici cred că e curajul ăsta de a zice, da, domnule, renunț la, să fim așa în tonul studențesc, la 5 beri, 10 beri, la un pachet de țigări sau la o cină la restaurant Dinar pe terasă, că apropo nu mai este terasa Dinar, dacă știu studenții din Timișoara. Mai și glumim. Și dacă ar pune 200 de lei, nu știu acum, cred că dacă punem 500 de lei, ar ajunge în 20 de ani la 1.000.000 de lei. La 100 de dolari de la vârsta de un an, la 57 de ani este milionar. Acea persoană. Adică trebuie să avem răbdare. Cred că și asta e iarăși un lucru pe care, dacă e ceva ce m-ai întrebat, este să corelăm că ar fi tinerii să aibă mai multă răbdare. Și tot în ideea asta de avansare, de investiție a tinerilor, cum vedeți voi o bancă pentru tineri în 5 ani? O bancă a tinerilor. Să lucreze tineri acolo sau? De ce nu? Fără tineri au inovație. Tinerii văd altcumva viitorul. Dacă analizezi, uite-te la generațiile pe care tu ai o viziune. Părinții tăi au o altă viziune. Bunicii o să spună, eu am trăit asta. Adevărul că fiecare generație are provocările ei. Ce putem să vedem peste 5 ani o bancă? O să fie o bancă digitală, adică toate produsele, să spunem, le vei găsi acolo. Și acum, sunt și acum, dar sunt anumite reglementări care nu permit ca anumite produse să fie vândute efectiv digital. Pentru că astea sunt reglementările și e bine că e așa. Pe de altă parte, sunt sigur că tinerii o să fie mult mai atenți la ce spunea și Alina, la cele cum e cardul ISIC, care îți oferă reduceri. Adică ce beneficii au ei direct. Și cardul ISIC, cum e acesta cu acces la atâtea reduceri, la atât mulți comercianți, la muzee și așa mai departe, le oferă o dimensiune spre artă, spre cultură, de exemplu. Să ajungi cu cardul ISIC, dacă mergi în străinătate, poți să accesezi muzee cu un cost extrem de redus, care altcumva este enormă, inclusiv pentru oricare dintre un adult. Hai că nu intru astăzi la acel muzeu, că e prea scump. Cu toate că poate și l-a dorit, dar dacă e cu familia, deja 4-5 membri, e un cost prea ridicat. Pentru un student, nu. Și eu cred că aici tinerii o să fie mult mai atenți la beneficii,
la ceea ce primesc ei, toate că există o anumită standardizare, dar ce primesc ei în spatele unui card, a unui cont de economie, a unui card de credit, a unui fond de investiții în care își pun banii, care ar fi randamentul, adică o să analizeze, cred, mult mai bine informații. Pentru că și acum se vede cum crește gradul de cunoaștere, adică de competențele tinerilor sunt tot mai ridicate, adică analizează mult mai atent, ceea ce eu mă bucur și felicit. Și asta le recomand și să facă, cum spuneam și mai devreme, să studieze mai atent atunci când ia o decizie. Eu cam atât am avut de întrebat. Mulțumim pentru prezență, mulțumim Alina, mulțumim Nicola. Aveți drag. voi ceva de adăugat? Mulțumim noi pentru această invitație. Sunt sigur că cu sprijinul Haufe și al celor implicați în hackathon hackathonul din noiembrie va fi un succes. Le urez tinerilor să fie perseverenți, că fără perseverență nu vor reuși. Orice Thomas Edison a testat, cred că de 1000 de ori până a făcut acest bec care astăzi ne luminează, așa ne bate și ne vedem foarte bine. Dacă n-ar fi perseverat la 999 oară și la 1000 oară, zicea la 999 renunț, poate inventa altcineva becul, sigur. Ideea este să nu renunți. Eu asta și le urez mult succes. Cei prezenți la hackathon deja au făcut o alegere și sunt sigur că își vor continua visul. Să-și urmeze visul. Mulțumim! Mulțumim și noi. Cam atât am avut. Ne auzim data viitoare. Mulțumim. La revedere! La revedere! Revedere!